Salutare prieteni, bine ați revenit pe canalul meu. Astăzi suntem la volanul noului Renault Arcana și m-am gândit să fac un review pentru voi, să vă prezint mașina mai în detaliu. Weekendul acesta m-am plimbat cu ea și pot să spun că este pe departe cel mai interesant model de Renault care se poate achiziționa în momentul de față. Așa arată noul Renault Arcana de la exterior, mai bine zis din lateral. De aici, din lateral, putem observa jantele pe 18 inch, care vin ca standard pe versiunea de echipare Intens și sunt în două tonuri, biton, cu un design foarte frumos, specific celor de la Renault. Cățelul analizează și el un pic mașina. Cred că nu-i place că nu are 4x4. Ce mai putem observa din lateral sunt inserțiile din plastic negru care acoperă toată partea inferioară a mașinii. Încep de la bara față, se continuă pe aripile față și spate și merg și pe toată lungimea bazei portierelor, ca să spunem așa. Tot aici la portiere, în partea de jos, avem și o inserție cromată, inserție pe care o regăsim și înaintea portierelor față, dar și pe baza geamurilor și la baza geamurilor. De aici putem observa și forma de SUV coupé, specifică lui Renault Arcana, și și garda la sol un pic mărită față de Renault Captur, care este cumva fratele mai mic al lui Renault Arcana. Din păcate, în România nu va fi comercializat modelul cu echiparea 4x4, ceea ce este o pierdere, aș zice eu. Nu știu cât de mare pentru Renault, dar destul de mare pentru mine, deoarece eram foarte curios cum se comportă în teren, în off-road, și dacă ar fi fost 4x4, probabil că l-aș fi comparat cu Duster-ul, mai ales pe zăpadă. Acum să trecem la partea din spate. Aici în spate avem senzorii de parcare care sunt în număr de 6. În lateral avem și senzorul de unghi mort. Tot la baza bării spate avem o inserție din plastic de culoare argintie. Aceeași inserție o avem și pe bara față. Mai sus, deasupra numărului, avem și camera pentru marș arier. La majoritatea modelelor Renault, sau mai bine zis cred că pe Megane Sedan și pe Captur, camera este undeva pe siglă, dar la Arcana au ales să o pună mai jos pentru o vizibilitate mai bună, deoarece sigla a ajuns undeva în zona asta mai sus, datorită spatelui mai ridicat, specific acestui cupe. Farurile sunt pe tehnologie LED, aceeași semnătură luminoasă dintr-un capăt în altul pentru triple din spate. Acum nu se observă foarte bine, dar în momentul în care blocăm mașina sau o deblocăm, se aprind pe toată lungimea lor. Eu zic că bara are un design destul de drăguț, arată foarte bine, nu avem evacuare, este ascunsă undeva evacuarea este ascunsă undeva în zona asta. Avem în schimb în partea de jos niște faruri, avem proiectoarele de ceață. În momentul în care aprindem proiectoarele de ceață, se aprinde doar ăsta din partea stângă, din ce am observat. Și lângă camera de marșarier avem butonul care deschide portbagajul. Portbagajul aș putea spune că este imens, are în jur de 500
500 ceva de litri, nu mai știu sigur. Oricum, la modelul E-Tech, portbagajul este un pic mai mic. La ambele modele primiți și această podea falsă care se poate da deoparte și rămâne un spațiu și mai mare de depozitare. Dacă totuși aveți nevoie de spațiu mai mult, dar nu vreți să renunțați la podeaua falsă, podeaua se poate pune în poziția asta. Se pierd câțiva centimetri la înălțime, dar măcar se câștigă spațiu în zona asta. La capitolul practicabilitate avem un compartiment în partea stângă și cam atât. Nu avem niciun cârlig de fixare a sacoșelor. În partea superioară mai avem și acest plafon dintr-un material ușor, dintr-un placaj. Plafon care se poate scoate foarte ușor. Și care poate fi așezat așa. Da, mă rog. Dacă vreți să câștigați un pic mai mult spațiu, ar fi bine ca plafonul să fie dat afară cu totul, pentru că va ocupa ceva spațiu în portbagaj. Bancheta se poate rabata în proporție de 1:3. Avem aici niște butoane, niște locuri care se apasă și se rabatează. În zona asta avem un buton, avem un mânier care este complet, sau mă rog, îl putem apuca fie așa, fie invers, și astfel se poate închide portbagajul. Părerea mea este că portbagajul este cel mai mare atu pe care îl are acest model, pe lângă garda la sol mai ridicată. Acum să mai trecem puțin și la partea din față. În față avem senzorii pentru unghiul mort, care deservesc totodată și ca senzori de parcare. Avem cei 4 senzori de parcare în zona din față, 2 în partea asta, cumva deasupra zonei prin care trece, zonei acestea deschise, pe unde trece aerul, iar 2 undeva în zona superioară a părții din plastic negru. Aici pe mijloc avem și zona tehnică pentru asistența la frânarea de urgență. S-a renunțat la proiectoarele de ceață. În mod normal se găseau în partea asta, sau mă rog, în zona asta. La celelalte modele Renault se găsesc în zona asta. Farurile sunt cu tehnologie full LED. Avem LED și pentru luminile de zi, și pentru faza lungă, și pentru faza scurtă. Faza lungă și faza scurtă sunt cu sistem automat, adică se aprinde automat faza lungă în momentul în care senzorul de lumină nu captează farurile de la mașinile care vin de pe contrasens. Avem și ștergătoare automate în dotarea standard și totodată farurile care sunt și ele automate. Tot în partea din față avem și sigla Renault și o grilă față destul de mică, destul de slim, care este înconjurată de aceleași inserții de culoare argintie. Mai aveți posibilitatea la nivelul de echipare intens de a opta pentru un plafon de culoare neagră și tot așa, ca extra opțiune, puteți adăuga și o trapă. Modelul ăsta nu are trapa respectivă și dacă ne uităm atent pe plafon, observăm două linii care cumva continuă nervurile de pe capotă. Oglinzile sunt acoperite de o vopsea neagră lucioasă, iar în momentul în care
blocăm sau deblocăm mașina, ele se strâng sau se desprind și au pe ele și semnătura pentru semnalizare. Pe cel mai mic nivel de echipare avem ca standard un sistem EasyLink de 7 inch, un afișaj de bord de 4,2 inch sau un afișaj de bord TFT de 7 inch dacă veți opta pentru motorizarea E-Tech. Pe acest model avem o opțională cu o tabletă de 9,3 inch de tip portret cu un sistem audio Bose. La interior avem materiale de foarte bună calitate, avem plastic moale pe partea superioară a bordului, dar și pe partea superioară a portierelor și pe zona unde zona de ținere a antebrațului. La fel, o inserție din piele ecologică foarte moale și foarte confortabilă. În partea inferioară, în schimb, avem plastic tare, atât pe portiere cât și în zona inferioară a bordului. La acest nivel primim tapiserie mixtă cu piele ecologică la margini și material textil spre interior. Un design care întregește cumva restul designului interior, folosind mai multe nuanțe de gri și negru. Avem inserții de culoare gri în jurul schimbătorului, la capătul butonului pentru frâna de mână electrică, în jurul zonelor de depozitare a paharelor și în jurul mânerilor pentru deschiderea portierei și pe partea și pe partea care delimitează zona superioară de zona de mijloc a bordului. Iar pe mijloc avem o inserție din plastic care imită cumva materialul textil care era folosit sau s-ar putea să mai fie folosit pe modelele de Clio și Captur. În partea asta avem buton pentru asistentul la menținerea benzii de circulație, care este o opțiune ce vine în echiparea standard pentru Renault Arcana, indiferent de nivel, și un buton care ajustează înălțimea farurilor. Volanul este la fel ca la toate modelele Renault, sau mai bine zis, are aceeași structură, să spunem așa. În plus găsim un buton pentru pilotul automat adaptativ, plus un buton prin care se poate ajusta distanța pe care senzorii sau pe care mașina trebuie să o țină raportată la mașina din față. Display-ul de bord are un contrast foarte bun. Butonul pentru pornit și oprit motorul este undeva între tabletă și volan. Iar sub tabletă avem butoane pentru scaunele față încălzite, care sunt pe două niveluri, buton pentru a opri sistemul start-stop, un buton pentru selectarea modului de conducere și un buton pentru parcarea hands-free, asta fiind o opțiune disponibilă ca standard dacă optați pentru versiunea RS Line sau opțional pentru versiunea Intense. Sub butoanele de pe bord avem aerul condiționat automat sau cu reglaj automat, care la fel este în echiparea standard pe toate versiunile. Iar sub butoanele aerului condiționat întâlnim și două sloturi USB, un buton AUX și o priză de 12V. În spatele, pe consola centrală, în zona din spate, avem la fel două sloturi USB și o priză AUX. Aici mai avem o cotieră cu spațiu de depozitare și cam atât la interior în partea din față. În partea de sus avem și un buton pentru SOS și becuri pentru interior. Pe rândurile din spate, Renault Arcana este foarte încăpător.
Am poziționat scaunul șoferului ca pentru mine. Vedeți și voi că avem două degete la zona de la genunchi. Avem pe centru avem și cotiere cu două zone pentru pahar. Scaunele au Isofix. Foarte interesant, centurile de siguranță se prind în zona asta pentru a nu mai încurca în momentul în care scaunele se rabatează. Bancheta este rabatabilă în proporție de 2/3, iar dacă punem podeaua falsă din portbagaj la nivelul ăsta, vom obține o suprafață aproape plană sau foarte apropiată de perfect plană pentru a încărca diverse obiecte care sunt mai lungi decât portbagajul în sine. Interiorul arată foarte bine. Pe varianta de echipare intensă avem tapiserie în două tonuri, după cum spuneam, piele ecologică și pânză, iar ca opțional putem cumpăra și tapiserie din piele naturală, iar pe varianta Zen avem doar tapiserie din pânză și pe varianta RS Line doar tapiserie din piele Alcantara. Și cam acesta ar fi review-ul meu. Acum trebuie să las mașina la dealer. Dacă doriți mai multe informații, nu ezitați să sunați la numele de telefon din descrierea videoclipului. Iar până data viitoare vă doresc drumuri bune și numai bine. Pe curând!